Bună copii! Astăzi vreau să vă citesc Pit Motanul, Ador Tenis și Albi. Ilustrațiile îi aparțin lui James Dean, textul lui Eric Litwin, iar traducerea Cristinei Nan. Pit Motanul, Mergea pe stradă încălțat cu tenii și lui albi noi nouți. Lui Piti plăceau atât de mult tenișii și lui, încât a început să cânte. Ador tenișii și albi, ador tenișii și albi, ador tenișii și albi. Oh! Nu! Pita a călcat pe o grămadă enormă de căpșune. Oare ce culoare au devenit și lui? Roșu! Credeți că a plâns Pit atunci? În niciun caz. Și a continuat plimbarea cântându-și cântecelul. Ador și roșii! Ador teni și roșii, ador tenișii și roșii. Oh, nu! Pita a călcat pe o grămadă enormă de afine. Oare ce culoare au devenit tenișii lui? Albastru Credeți că a plâns pit atunci? În niciun caz. Și a continuat plimbarea cântându-și cântecelul. Ador și albaștri, ador și albaștri, ador și albaștri. O, oh, nu! Pita a călcat acum într-o mare baltă de noroi. Oare ce culoare au devenit tenii și lui? Maro! Credeți că a plâns Pit atunci? În niciun caz. Și-a continuat plimbarea cântându-și cântecelul. Ador tenii și maro, ador tenișii și maro. Ador tenis și maro. Oh, nu! Pita a pășit într-o găleată cu apă, iar tot maroul, tot albastrul și tot roșul au dispărut. Oare ce culoare au devenit din nou tenii și lui? Alb dar acum erau uzi. Credeți că a plâns Pit atunci? În niciun caz. Și a continuat plimbarea cântându-și cântecelul. Ador teni și uzi, ador teni și uzi, ador teni și uzi. Morala poveștii lui Pit este că în orice ai călca, trebuie să mergi mai departe și să-ți cânti cântecelul. Căci totul e minunat!